Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit pe canalul Rulote fără secrete. Astăzi o să încep episodul un pic trist pentru mine, fiindcă am descoperit că în această rulotă a lucrat un Dorel și v-aș ruga și v-am rugat în mai multe videouri: verificați foarte bine când cumpărați o rulotă, să nu ajungeți să cheltuiți o grămadă de bani pe reparații. Cum știți, cei care ați văzut ultimul episod pus de mine, ultimul video, v-am spus că această trapă va veni înlocuită cu una un pic mai mare, întâmplându-se și o infiltrație, și o să vă explic și de ce, absolut luată împrejur. O părere personală, dar am impresia că asta a fost o rulotă pregătită de vânzare, dar este doar o părere personală, fiindcă am găsit foarte multe chestii reparate cu silicon. Și rămâneți până la final și o să vedeți despre ce este vorba. Înainte să continuăm acest video, nu uita, dă un like și o abonare. Pe tine nu te costă nimic, pe mine mă ajută să cresc. Cum se poate și vedea, masticul de pe trapa mare este deja foarte îmbătrânit. De asta vă recomand tot timpul: remasticați rulotele la un maxim 8 ani. După cum se vede, infiltrarea de apă a fost aici, infiltrația a fost și aici, în toată partea asta de sus, după cum vedeți, este negrită, da? Bineînțeles, proprietarul aici, el mi-a spus, eu l-am sunat, l-am întrebat, o zis da, la trapa mare eu, aici a pus niște silicon, văzând că se infiltrează apă. Știți că problema cea mai mare nu am găsit-o la trapa asta, o să se repare, o să vă arăt. Rulota mare, două trape mici. Luând să scoși trapele mici, am zis, pentru remasticare, am desfăcut șuruburile, cu toate că am văzut că suporții de prindere nu mai sunt cei originali, sunt improvizații. Am luat, am desfăcut șuruburile, am ridicat de trapă în sus și găsesc trapa fără niciun pic de mastic, după cum vedeți. Da? Și o să vă arăt acum de ce. Este trapa din baie. Sper că se poate observa destul de bine. Acesta nu este mastic. Această trapă a fost remasticată cu silicon. Dacă vă resigilați o trapă, dacă vă reparați ceva la rulotă, urmăriți videourile mele. Am videouri puse cu resigilarea trapei, cu electrică, cu resigilarea completă a rulotei. Aveți o grămadă de videouri și o să mai pun videouri într-una cu reparații de rulotă. O să discutăm în episodul ăsta. Este un pic mai mult de lucru la această rulotă. Urmăriți videourile și respectați materialele și pașii din video. Nu folosiți improvizații. Sper să se poată vedea din cauza siliconului. Uitați, tot tavanul la baie este terminat. Trebuie refăcut complet și mi este frică să nu se fi dus și la pereți. Așa arată o lucrare făcută de un Dorel cu silicon. De asta eu spun și cred că această rulotă a fost făcută de vânzare, că eu nu cred că un om întreg la cap putea să facă așa ceva. Vă mai explic. Să nu credeți că este rulotă cumpărată din România. Este rulotă cumpărată din Germania. Nu știu cine a făcut-o de vânzare. Nu știu dacă neamț sau altcineva, dar nu este rulotă cumpărată din România. Mă scuzați că sunt pistruiat, sunt venit de la muncă, am zugrăvit și de aia sunt pistruiat. Acum, ca să vă dați seama de cât de gravă e problema, o să mă apuc repede, desfac trapa asta, durează doar un minut, desfac șuruburile repede și vreau să vă arăt ce înseamnă siliconul. Așa, și înainte să mă apuc să desfac, să vă arăt de unde îți dai seama că a făcut cineva care habar n-are ce a făcut. Aici este un suport, aici este un suport, aici nu este
și mare aici, da? Dar colțurile nu există absolut deloc, da? Desfac repede și revin. N-am făcut altceva decât am scos șuruburile, da? Și vreau să vă arăt ce înseamnă materialul incorect folosit. Ia uitați. S-a observat? Luăm trapa și plecăm cu ea acasă. Uitați cât silicon s-a băgat. Da? După cum se poate observa, infiltrație. Infiltrație, lemn umed. Din păcate, pe prietenul meu o să-l coste un pic reparație, dar o să discutăm un pic mai târziu despre asta. Vreau să vă arăt o altă problemă de unde cred eu că rulota a fost făcută de vânzare. Dacă vă uitați atent, aici este un spațiu destul de mare, da? Deci este infiltrație și aici. Dacă vedeți, cineva a șters urma de mucegai. Nici în dulap nu se vede, da? Dar dacă vii, exact ca în episodul meu, în care vă povestesc despre ce trebuie să verifici la o rulotă, ia uitați cum face perete. Tavanul, vedeți? Vreau să observă în video, dar e moale. Am găsit câteva probleme și o să vi le arăt repede. Avem în portbagaj o infiltrație, dar ea nu contează, e un simplu placaj de schimbat. Aici în față, da? Geamul ăsta o să fie anulat, complet nu contează. Aici în față am venit astăzi și am văzut că acolo e umflat, zic, bă, 100% și aici e problemă. Se vede? Aluminiul nu mai este lipit. Ia. La fel și în partea asta. Ca să pot să fac să se poate vede. Se vede, cred, da? Cu prietenul meu și am trimis niște videouri și l-am întrebat ce face. Bineînțeles, omul peste 2 săptămâni trebuie să plece în concediu și m-a rugat, Andrei, fă-o să pot pleca în concediu. După ce am venit din concediu, ți-o aduc, dai jos mobila, refaci peretele față și absolut tot ce trebuie făcut. Comandat trapă nouă, da? Dometic, Echi 2, dacă pronunț corect. Trapa este nouă, o să tai logul, fiindcă acesta este mai mic, da? Și o să-l tai. Oricum scap de partea asta, aproximativ toată, dar tot o să trească refăcut placa de la tavan schimbată sau chiar plăcile, sau o să luăm în calcul să vedem exact cum o să discut cu prietenul meu. O să se repare blatul de bucătărie, plouând pe blat s-a umflat și blatul. Trapele cele două mici, momentan aici trapa mică și trapa mică din baie vor veni remasticate, trapa mare va veni tăiat, remasticat, ca prietenul meu să poată pleca în concediu. Bineînțeles, o să montez un panou solar și invertorul pe ea și când va veni din concediu, cum v-am mai zis, o să continuăm reparații. Așa cum cei abonați la mine deja știți, am videouri cu resigilare trapă, am videouri cu panouri. Atâtea videouri să vă pun până nu o să faceți prostii de genul, că prostiile de genul costă mult. Și o să facem ca și nouă. Încă o dată vă mulțumesc tuturor că m-ați urmărit și vă aștept în episodul viitor, unde montăm trapa mare și cele două trape mici. Vă mulțumesc și vă aștept în episodul viitor.